Muzica și creativitatea merg adesea mână în mână. Ciprian Silași din Sibiu este cunoscut ca interpret de muzică populară, dar în spatele scenei își pune imaginația în slujba unor proiecte inedite de amenajare și design do-it-yourself. Vă invităm să descoperiți cum transformă spațiile cu aceeași pasiune cu care cântă. Ciprian Silași e cunoscut publicului ca artist de muzică populară, dar în Sibiu are și un alter ego tot mai apreciat, specialist în DIY cu rezultate vizibile în apartamentele pe care le amenajează pentru închiriere în regim hotelier. Astăzi nu vă cânt. Numele meu este Ciprian Silași, sunt interpret de muzică populară și interpret de muzică populară, dar pe lângă pasiunea asta cu muzica, am pasiunea de a amenaja apartamente și mi s-a dat posibilitatea să vă arăt cu ce sunt eu înzăstrat, așa ca să zic pe românește. Artistul îmbină respectul pentru patrimoniu cu soluții ingenioase și design făcut chiar de el cu mâna lui. Fiind în centru istoric al Sibiului, nu ne-am permis ca să schimbăm ușile și nici nu aveam voie să facem chestia asta, de la toată lemnăria, feroneria ce are de obicei o casă din centru istoric. Nu prea te poți juca tu așa de capută cu tot ce este în ea și atunci noi am fost nevoiți să restaurăm aceste uși, geamuri. În Sibiu, patrimoniul e regulă, nu pretext. Aici, reparația e mai degrabă dialog cu istoria decât simplă execuție. Suntem în piesa de rezistență acestei locații, avem aici un studio mai mare și am păstrat fiecare element de la cărămidă și bolovan și lemne. Bineînțeles, am adăugat și o cadă. Lemn vechi reîmprospătat, feronerie salvată, straturi de vopsea care cedează locul texturii autentice și, dincolo de tehnică, o filozofie clară, să păstrezi ceea ce definește locul și să îmbini discret confortul actual cu spiritul clădirii. Dacă nu v-ați prins unde suntem, suntem într-o mansardă făcută de mine. M-am jucat cu ce era aici. Podul, așa se numea înainte, a devenit spațiu locuibil. Simplu, asta este un spațiu de relaxare, iar jos este open space cu salon și un dormitor. Transformarea podului în mansardă locuibilă este declarația de intenție a acestui proiect. Volum aerisit, funcțiuni clar desenate, o scară a detaliului în care confortul se întâlnește cu proporțiile clădirilor vechi. Apartamentele în centrul istoric le poți găsi mai mici, mai mari, nu știi cum le găsești, dar în baza la ce se găsesc în ele, noi le recompartimentăm, le reamenajăm, venind cu tot cu felul de invenții. De exemplu, la această baie, atât fost nevoiți ca și să tragem canalizările prin horn. Când lucrezi într-o clădire veche, traseele nu se potrivesc mereu cu planul ideal. Soluțiile devin creative, dar rămân legale. În centrurile astea istorice, de obicei casele astea înalte aveau frescă și am apelat la niște elevi de la școala de artă și mi-au creat această pictură, să o numesc, că nu e chiar o frescă, ca să fim în trend cu ce se cere pe piață. Estetica proiectului vine și din utilizarea materialelor cu texturi nefinisate, cărămidă curățată, tingi care lasă pereții să respire, lemn recondiționat, sticlă care lărgește percepția. Cada am creat într-o nebunie de-a mea în curte. Am săpat o gaură. Mi-a venit ideea să o creăm să fie specială și am lăsat-o cu formele ei naturale de la gaura aceea, plus de aceea în interior omul care m-a ajutat a finisat-o cu microciment. Tradiția rămâne ancoră, iar umorul este poate printre cărțile de vizită ale lui Ciprian. Sobă, pat, detalii masive, senzația de solid trece dincolo de design și livrează ceea ce contează pentru oaspeți, confort și mai ales momente de care să își aducă aminte. Bineînțeles, acest bolovan l-am căutat peste tot, l-am găsit, dar trebuit un pic șlefuit. Permițându-mi locația, fiind la parter și neavând probleme, am adus acest bolovan și l-am pus în zona de duș. Ca să fie altceva, ca el să stea în pat, să se uite la ea când face duș. Sau cine știe, fac împreună. Artist pe scenă, artizan în șantier, Ciprian Silași propune o formulă clară pentru centrul istoric al Sibiului, conservare inteligentă, soluții tehnice corecte și un design făcut cu mâna celui care locuiește spațiul zi de zi. Aici, DIY înseamnă disciplină, răbdare și identitate, adică exact ingredientele care transformă o reabilitare într-un produs dorit, fotografiat și recomandat.